Sunt Kitty și astăzi o să fac colecția mea de surprize din ouăle Kinder pentru fete și băieți. Mă rog, pentru fete și copii mici. Mă rog, v-ați prins voi. Am acești 4 cățeluși. Primul, al doilea, al treilea și al patrulea. Am aceste 6 Kitty. Am pe Kitty care se spală pe dinți. Are aici periuța. Kitty înnotătoare. Kitty pentru culcare. Da, și asta așa arată spatele. Aici o am pe Kitty. Nu știu exact ce e. Nu știu exact. Cred că... Nu știu. Am această Kitty zână. Baghetuța. Și această Kitty grădinar. Am acest pinguin. Această balenă, care dacă îi punem apa aici, în această găurică, cred că se vede, nu știu, și presăm pe burtică, iese apa pe aici. Și mai am și acest delfin care face același lucru. Da. Mai am această broscuță. Acest puișor. Acest leu. Da, și așa arată spatele la puișor. Acest urs polar. Acest unicorn roz. Pardon. Acest unicorn roz. Și acest Pegas mov. Ok, sper că v-a plăcut. Pa!